Pentru o viață sănătoasă, faceți mișcare cel puțin 30 de minute în fiecare zi. Acest program este destinat și persoanelor cu deficiențe de auz. Tone de azotat de amoniu descoperite la un depozit din Brăila în cadrul unei acțiuni organizate la nivel național, coordonată de Direcția Arme, Explozivi și Substanțe Periculoase din cadrul Inspectoratului General al Poliției Române. În doar 3 zile, polițiștii au efectuat controale la agenți economici ce efectuează operațiuni cu azotat de amoniu, în urma cărora au fost indisponibilizate peste 8.000 de tone. După cum se arată pe site-ul Poliției Române, la data de 13 august 2020, polițiștii din cadrul Inspectoratului de Poliție Județean Brăila au efectuat verificări la depozitul unei societăți comerciale situate în incinta zonei portuare. Au fost descoperite 29 de tone azotat de amoniu, depozitate în aer liber în condiții necorespunzătoare, ambalate în 58 de saci de 500 de kilograme fiecare. Potrivit informațiilor transmise de polițiștii IGPR, azotatul de amoniu este o substanță chimică obținută din amoniac și acid azotic, solidă, cristalină, foarte solubilă în apă. Este utilizat majoritar în agricultură sub formă de îngrășământ granulat, folosit pentru fertilizarea în câmp deschis a culturilor agricole. Azotatul de amoniu este clasificat de regulamentul Comisiei Europene numărul 1272 privind clasificarea, etichetarea și ambalarea substanțelor și amestecurilor ca substanță din categoria 3 solid oxidant, identificat cu fraza de pericol H272, poate agrava un incendiu, oxidant și fraza de pericol H319 provoacă o iritare gravă a ochilor, produsul nefiind periculos dacă este manipulat corect. Azotatul de amoniu se descompune la încălzire la temperaturi de aproximativ 150-170 de grade Celsius în apă și oxid de azot, iar la temperaturile de peste 200 de grade Celsius, în special dacă este contaminat cu substanțe organice, reacția de descompunere devine explozivă. Conform fișei de siguranță, oxizii de azot degajați la descompunerea azotatului de amoniu sunt extrem de toxici, conform prevederilor legii numărul 49/2018 privind regimul precursorilor de explozivi din cauza proprietăților explozive în anumite condiții. Azotatul de amoniu este clasificat ca și precursor de exploziv pentru care există obligația raportării furturilor, pierderilor sau disparițiilor semnificative. Controalele polițiștilor români sunt făcute în contextul îngrijorărilor apărute după explozia devastatoare provocată de un incendiu izbucnit într-un depozit care se aflau mii de tone de azotat de amoniu în portul orașului libanez Beirut. Judecătoria Brăila a dat sentința în dosarul Hoți de miliarde, faptă comisă în urmă cu mai bine de un an pe strada Miron Costin din municipiu. Unul dintre gălățenii acuzați de furtul a 5 miliarde de lei vechi din mașina unui om de afaceri brăilean a primit pedeapsa de 2 ani și 4 luni închisoare, la care se mai adaugă un rest dintr-o pedeapsă mai veche. Față de cel de-al doilea inculpat, Judecătoria Brăila a dispus formarea unui nou dosar, acesta fiind în curs de judecată. Sentința în acest dosar s-a dat luna trecută, însă inculpatul condamnat a formulat deja apel, dosarul fiind trimis la Curtea de Apel Galați. Brăilenii din municipiu, dar și din localitățile rurale, unde sunt amenajate piețe agroalimentare sau se organizează târguri săptămânale, sunt obligați, începând de vineri, 14 august, să poarte mască de protecție care să le acopere nasul și gura. Măsura îi vizează și pe cei care se află în stații de autobuz, pe peroane sau care așteaptă să intre în incinta instituțiilor care au program cu publicul. Regulile au fost adoptate vineri de Comitetul Județean pentru Situații de Urgență în contextul pandemiei de coronavirus.
Astfel, în hotărârea Comitetului Județean pentru Situații de Urgență numărul 32 din 14 august se stipulează următoarele. Începând cu data de 14/8/2020, se instituie obligativitatea purtării măștii de protecție, astfel încât să acopere nasul și gura pentru toate persoanele care au împlinit vârsta de 5 ani în piețele, târgurile și oboarele identificate de autoritățile publice locale și prevăzute în anexa care face parte integrantă din prezenta hotărâre. Începând cu data de 14/8/2020, se instituie obligativitatea purtării permanente a măștii de protecție, astfel încât să acopere nasul și gura pentru toate persoanele care au împlinit vârsta de 5 ani în zonele de așteptare, stații de autobuz, peroane și altele asemenea, precum și în perimetrul de așteptare din exteriorul instituțiilor care lucrează cu publicul. Pentru piețele din municipiul Brăila s-au stabilit anumite intervale orare în care este valabilă această regulă. Astfel, în hala centrală, masca este obligatorie luni între orele 8-20, de marți până vineri între orele 6-20, iar sâmbătă și duminică între orele 6-14. În piața Halelor, piața Săracă și piața Vidin, de luni până vineri în intervalul orar 6-20, iar sâmbătă și duminică între orele 6-14. În piețele Microhală, Apollo și Concordia, între orele 6-21, de luni până vineri, și 6-14, sâmbătă și duminică. În piața de Păsări, care este deschisă duminica, între orele 6 și 12, iar în târgul Obor, deschis de asemenea doar duminica, masca este obligatorie între orele 5 și 13. Aproape că n-a fost sezon de pescuit în care să nu fi murit oameni electrocutați în insula mare a Brăilei. Cel mai adesea, în buletinele de presă primite de la poliție sau Inspectoratul pentru Situații de Urgență, se menționează că tragediile de acest gen s-au produs în zona lacului Blasova. De fapt, niciun incident nu s-a întâmplat efectiv pe lac, din simplul motiv că pe deasupra malurilor acestuia nu sunt fire de înaltă tensiune. Rețelele electrice care alimentează stațiile de pompare trec pe deasupra unor canale de irigație, unde își încearcă norocul unii dintre pescarii veniți în primă instanță la Blasova. Ceasul rău a făcut ca pescarii mai ghinioniști să-și instaleze undițele chiar sub firele aflate sub tensiune, la circa 5-7 metri înălțime, iar când le-au ridicat, s-a produs un arc voltic care le-a fost fatal. Din păcate, deși în ultimii ani s-au întâmplat periodic astfel de incidente care au îndoliat mult prea multe familii, nimeni nu a luat vreo măsură concretă pentru a le preîntâmpina. De-a lungul timpului s-a solicitat înlocuirea liniilor aeriene din zona canalelor de irigații cu unele subterane, astfel încât să fie eliminat orice risc. Nu s-a făcut nimic în acest sens. Alții au cerut ca măcar să fie montate în apropierea locurilor cu probleme niște panouri de avertizare, așa încât pescarii veniți pentru prima oară aici, unii dintre ei din alte județe, să fie puși în tema asupra riscurilor existente. Nici asta nu s-a făcut. Singurele semnale de avertisment sunt reprezentate doar de crucile tot mai dese, din păcate, amplasate în locul tragediilor de rudele celor decedați. În vara aceasta au fost deja 2 evenimente tragice în zona Blasova. Un șofer băut s-a răsturnat cu mașina după ce a izbit sensul giratoriu de la intrarea în stațiunea Lacu Sărat. Duminică seara, un bărbat de 31 de ani din Brăila, în timp ce conducea un vehicul pe drumul european 584 dinspre Brăila către localitatea Albina, a pierdut controlul asupra autoturismului și a intrat în sensul giratoriu, răsturnându-se. Potrivit polițiștilor, șoferul a fost testat cu aparatul etilotest, rezultând că avea în aerul expirat o imbibație alcoolică de 0,92 mg alcool pur în aerul expirat. În urma accidentului a rezultat vătămarea corporală a șoferului, acesta fiind transportat la spital pentru acordarea de îngrijiri medicale și pentru recoltarea unor probe biologice de sânge, în vederea stabilirii cu exactitate a alcoolemiei. În cauză s-a întocmit dosar penal și se continuă cercetările sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vătămare corporală din culpă și conducerea unui vehicul sub influența băuturilor alcoolice.
Subunitățile inspectoratului au intervenit pentru limitarea și lichidarea a 7 incendii astfel: 4 incendii de vegetație uscată pe raza municipiului Brăila, pe strada Vadul Ghecetului, pe strada Paltinului și în cimitirul Sfântul Constantin, și un incendiu pe raza localității Zăvoaia, unde a ars vegetație uscată pe o suprafață totală de circa 1,3 hectare. Cauzele probabile care au dus la producerea incendiilor a fost fumatul în locuri neamenajate sau focul în aer liber lăsat nesupravegheat. Vineri la ora 15, garda de intervenție Făurei a intervenit cu 2 autospeciale de stingere cu apă și spumă la o magazie dintr-o gospodărie din localitatea Surdila Găiseanca. Cauza probabilă care a condus la producerea incendiului a fost jocul copiilor cu focul. Au ars 20 grinzi din lemn și circa 200 kg vată de sticlă depozitate în magazie. Duminică la ora 19, garda de intervenție în Surăței și punctul de lucru la Dudești au intervenit cu 2 autospeciale de stingere cu apă și spumă pentru stingerea unui incendiu la o locuință din localitatea Dudești. Cauza probabilă care a dus la producerea incendiului a fost un scurt circuit la instalația electrică a unui atelier. Au ars atelierul, o anexă gospodărească, un tractor și un autoturism. Tatăl proprietarului a fost surprins de incendiu și a suferit arsuri de gradul 1 la membrul superior drept. Nu a fost necesară intervenția unui echipaj medical. Florile ne fac viața mai frumoasă, indiferent de anotimp. Ele reprezintă întotdeauna pata de culoare ce dă farmec lumii în care trăim. De asemenea, florile te ajută să-ți exprimi sentimentele. Toate acestea prind contur doar dacă apelezi la Florăria Lena. Cu un personal specializat, Florăria Lena te ajută să ai parte de momente unice în viață. Florăria Lena, un paradis al florilor în care ești așteptat și tu. Vă așteptăm la noi pentru diverse ocazii în Brăila, Scala Călărașilor, bloc C1, parter. Salonul Brahms Beauty Concept te ajută să-ți descoperi și să-ți menții frumusețea. Brahms este un salon de înfrumusețare creat special pentru dumneavoastră, unde frumusețea naturală este pusă în valoare de specialiștii noștri care folosesc o gamă largă de produse de cea mai bună calitate. Ca bărbat, nu trebuie să lași tendințele în hairstyling să decidă pentru tine. Salonul Brahms te ajută să-ți alegi tunsoarea impecabilă, adecvată tipului tău de fizionomie. Echipa Centrului de Înfrumusețare îți oferă coafuri sofisticate, dar și elegante, extensii din păr natural și tratamente cu botox pentru refacerea firului de păr. În salonul nostru vă puteți bucura de tratamente cosmetice adecvate, iar pentru o privire de invidiat, te ajutăm cu serviciul nostru de laminare a genelor. Alege profesionalismul și calitatea, iar noi îți garantăm că nu vei pleca dezamăgit din salonul nostru. Brăila reciclează. Ne dorim localități care strălucesc de curățenie. Trebuie să învățăm să colectăm separat. În municipiul Brăila se colectează separat prin intermediul punctelor gospodărești și a sacului galben în 2 fracții. Fracția uscată, adică ambalajele de hârtie și carton, recipiente din plastic, doze de aluminiu metal, le depozităm în containerele din punctele gospodărești amplasate pe domeniul public, corespunzător fracții uscate, precum și în sacul galben pentru cei care locuiesc la case. Fracția umedă, adică deșeurile menajere, le depozităm în containerele din punctele gospodărești amplasate pe domeniul public, corespunzător fracții umede. Operatorul de salubritate Braicata SRL activează în municipiul Brăila în baza contractului cu Primăria Brăila. Trăiește curat, colectează separat. Vrei ca locuința ta să aibă bun gust și rafinament? Vrei ca mobila să-ți reprezinte personalitatea? Vrei să fie și la prețuri accesibile? Vino la Lonamad! Numai la Lonamad găsești mobilier de calitate superioară și la prețuri de invidiat. La Lonamad îți mobilezi tot apartamentul și vei primi cadou și un televizor. Lonamad, locul unde experiența noastră și gustul dumneavoastră vă fac casa mai frumoasă. Ben Electroserv, unic distribuitor al produselor ABB în Brăila, oferă prin magazinul său echipament electric de joasă tensiune, cabluri și materiale electrice și execută lucrări de montaj și reparații instalații electrice.
Ben Electroserv oferă soluții, impune standarde și garantează calitatea. Te așteptăm în Brăila, pe strada Dorobanților, numărul 41. Ben Electroserv, de 20 de ani, la dispoziția ta. Poartă mască de protecție. Poartă mască pentru că îți poate salva viața. Poartă-o pentru că pericolul nu a trecut. Poartă-o pentru că te protejează și te face să te simți în siguranță. Poartă-o pentru a îndemna și pe alții să o facă. Poartă mască pentru a nu irosi efortul tuturor de până acum. Poartă mască. Arată că îți pasă. Campanie de informare susținută de Guvernul României. BRN of London te îmbracă bine și în acest sezon. Eleganța este singura frumusețe care nu dispare și pentru că știm cât de mult vă plac lucrurile de calitate, dar și prețurile atrăgătoare, am creat și un magazin online, womanfashion.ro. Este timpul să strălucești, să fii în trend și să te simți confortabil cu ceea ce porți. Alege BRN of London. Ne găsești pe Calea Călărașilor numărul 320, dar și online pe womanfashion.ro. BRN of London, o garderobă completă, elegantă și plină de rafinament. Pentru sănătatea emoțională a copilului dumneavoastră, petreceți cât mai mult timp împreună cu el.